Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Hai să vedem așadar mesaje din partea oracolului pentru tine în acest moment. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste citiri, pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Mesajul din partea oracolului este protecție. Da? Deci ești într-o perioadă în care tu ești protejat din foarte multe puncte de vedere. De asemenea, mai văd aici că poate să fie și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de casă, de stabilitate. E posibil să fii într-o perioadă în care ți ascunzi sentimentele, e posibil să fii într-o perioadă în care sufletul tău este mai sensibil, de ce nu? Însă văd clar că tu ești într-o perioadă în care ai foarte multă protecție, da? Apoi avem ancora, da? Deci ceva ce se fixează, ceva ce rămâne așa. Este vorba despre o colaborare, da? Este vorba despre o relație care se stabilizează. Poate să însemne și că îți găsești acea pace interioară pentru unii dintre voi. Mai vreau un mesaj tot de la acest oracol, să vedem ce trebuie să știi. Avem sensibilitate, da? Avem căprioarea, deci poate este și o perioadă așa de reînnoire în viața ta, da? Simți nevoia să te apropii mult mai mult de sufletul tău, de copilul interior. Discutăm clar aici despre un moment în care tu îți protejezi acest suflet foarte frumos pe care îl ai, dar pentru unii poate să însemne și că încercați aici să protejați pe cineva foarte apropiat. Da? Următoarele mesaje. Avem vulcanul, deci cineva care explodează, da? Și avem și repaus. Deci ești gata aici să explodezi, ești gata să acționezi tocmai pentru repausul tău, pentru sufletul tău. Pentru că apoi eu văd o perioadă de odihnă pentru tine, o perioadă de liniște. Se face lumină în viața ta. Hai să vedem și acest oracol ce spune. Misticism. Misticism. Chakra 6, foarte importantă pentru tine. Deci e vorba de intuiție. Văd că ai foarte multă intuiție în acest moment, dar mai văd eu că ești mai ascuns, da? Mai secret, mai secretos. Este, bineînțeles, și un moment aici în care vrei să fugi, da? De cineva. Uite, avem o victimă. O victimă. Cineva care o face pe victima, cineva care se ascunde. Și avem aici niște bârfe, niște discuții ciudate și percepție. E ca și cum te ascunzi aici, da? Ascunzi ceva foarte important pentru tine. Pentru unii, mai văd aici că ați auzit niște vorbe care v-au pus pe gânduri. Sau, în alte cazuri, poate să însemne și faptul că ești foarte rezervat, fie cu persoanele importante din viața ta, fie cu evenimentele importante, e ca și cum le ții în secret, le ții pentru tine. Și asta e foarte bine. Da? E foarte, foarte bine. Pentru că văd foarte multă înțelepciune. Avem înțelepciune, o persoană care lucrează foarte mult și o persoană imparțială. Deci poate lucrul ăsta te ajută. Pentru unii parcă aveți oameni aici în jurul vostru care e posibil să vă critique pentru faptul că vă izolați, pentru faptul că vă concentrați foarte mult pe un anumit proiect sau pe ceva ce vă doriți voi să realizați. Mai vreau încă un mesaj de la acest oracol. Am simțit nevoia astăzi să iau mai multe oracole pentru voi. Hai să vedem ce spune oracolul ăsta. Oracolul spune să accepti. Este despre a accepta. Este despre a acționa.
Și avem aici să-ți activezi energia. Uite, pentru că acest oracol spune că tu ești liber. Mai vreau o carte. Apoi mai avem încă un mesaj, da? Magie albă este mesajul, da? Plan divin și sincronicitate. E ca și cum aici universul, da, își dorește pentru tine un anumit lucru și cu siguranță ți se cere să nu te opui. Ți se cere să accepti și să-ți activezi energia. Să meditezi și să nu uiți, repet, că totuși ești liber. O să mai cer un mesaj. Este vorba și despre a face o schimbare instant. Despre a lăsa cunoașterea să intre în viața ta. Simt eu să-ți transmit aici. Ok. Mai vreau un mesaj dintr-un oracol foarte drag mie. Hai să vedem. Recunoștință, da, deci cred că aici se leagă foarte bine lucrurile, pentru că eu văd că îți protejezi ceva important pentru tine, văd o oarecare teamă, dar văd aici și un moment în care e posibil să explodezi, să spui, uite, așa nu se mai poate, pentru că apoi te văd odihnit, te văd liniștit, te văd relaxat. Este și o oarecare teamă pe care o simt eu aici legată de necunoscut, dar și probabil o lipsă de încredere, fie în persoana asta, fie în tine, în general. Oracolul spune așa, recunoștință. Recunoștința este formula ta magică pentru a atrage prosperitatea și succesul. Deci, pentru ceea ce vei mulțumi, exact acel lucru, da, va fi mult mai puternic în viața ta. Adică și cum mulțumești pentru iubire și Universul, Dumnezeu, Divinitatea îți oferă mai multă iubire. Uite, chiar avem la bază mesajul Divinitatea. Strălucirea luminii tale interioare îți dezvăluie comorile și îți luminează adevărata față. Deci este despre a fi recunoscător pentru tot ceea ce se întâmplă și în special pentru lucrurile bune. Mai vreau o carte. Următorul mesaj este antrenorul. Toate soluțiile și resursele pentru a reuși sunt în tine. Deci e nevoie aici să-ți cauți acea putere interioară și să fii recunoscător pentru tot ceea ce tu ai în acest moment. Chiar dacă este puțin. Cu siguranță aici o să vină mai mult. Și interesant este că mi se repetă acest mesaj cu ideea de a acționa. Deci ți se cere să acționezi. Uite, puterea de acțiune. Elanul tău interior te îndeamnă la acțiune. Dacă îți asculți vocea interioară, vei merge în direcția cea bună. Cumva intuiția ta, da? Ceea ce îți spune sufletul tău în acest moment în legătură cu situația la care te-ai gândit. Ceea ce îți spune sufletul tău, ăla e răspunsul. Pe acolo e calea. Intuiția noastră, spiritul nostru, da? Sunt cele mai bune GPS-uri. Da? Uite, te iubesc și te accept în tot ceea ce ești. Sunt cuvinte cu o frecvență foarte înaltă. O să cer un mesaj din acest tarot, din acest oracol și apoi vedem și tarotul ce mesaj are pentru tine. Dar mie mi-este clar că e o teamă de a acționa. Uite, avem acea pace interioară pe care tu o găsești atunci când te apropii mult mai mult de scopul vieții tale. Dar vezi că acest scop al vieții tale se află în tine. Atunci când faci ceva și ți aduce pace, e clar că pe acolo e drumul. Nu există. Sau o persoană, dacă ți aduce pace, pe acolo e drumul. Și uite, am deschis chiar la mesajul abundență și aici
Poate să fie vorba și de sfera financiară, dar pentru alții poate să fie vorba aici și de o încredere mai mare în voi. Bun, hai să vedem ce spune și tarotul în situația asta. Hai să vedem ce mesaje are Universul în acest moment pentru tine. Valetul de bâte. Este din nou această energie de a acționa, de a fi entuziasmat, de a-ți asculta acea voce interioară. Mai văd aici și o dorință a ta de a acționa într-un mod nou. De asemenea, poți avea oameni în jurul tău care să te îndrume, care să te ajute din acest punct de vedere. La bază avem un 9 de cupe. Deci este vorba despre o bucurie legată de un proiect, legată de creativitatea ta. Este o bucurie legată de un nou mod de a acționa, o bucurie legată de o nouă etapă care se desfășoară în viața ta. Uite, după ce, nu știu, poate ai dat la spate un eșec, ceva ce n-a funcționat. Hai să vedem ce spune și tarotul în continuare, următorul mesaj. Pentru că da, 4 de spade. Tarotul spune aici că urmează o perioadă de meditație, urmează o perioadă de liniște. Poate să fie și un moment în care vrei să stai tu cu tine, vrei să-ți găsești liniștea. Mai văd un sfat înțelept pe care îl primești de la o persoană undeva suspusă. Este vorba despre o persoană sigură pe ea, stabilă, cu sufletul deschis. Este vorba despre cineva care îți este alături în aceste momente. Simt eu că ai început ceva, nu știu, o relație, ceva anume și e posibil la un moment dat să fie ca o pauză aici, da? Ca o pauză sau pentru unii poate să însemne și un proiect pe care l-ați început și poate în acest moment sunteți într-o pauză. Apoi avem 3 de monede, deci te concentrezi foarte mult aici, văd eu, pe partea de a studia, de a lucra, ești multifuncțional, te afli într-o perioadă a vieții tale în care vrei să devii o persoană mai bună, ești într-o perioadă în care îți aranjezi mai bine, nu știu, scopul tău, îți aranjezi mai bine lucrurile în jurul tău, lucrurile în viața ta. Și mai văd aici și o relație cu un grup mai mic de oameni din care tu faci parte. Poate să fie aici o perioadă în care, uite, te concentrezi mult și pe sfera materială sau pe ideea de a avea grijă de sufletul tău, de a avea grijă de cunoașterea ta, de lucrurile tale ascunse și mai mult decât atât, pentru unii e posibil aici să fiți foarte detașați de sfera financiară. Mai vreau o carte. Magicianul, deci e clar că tu ai toate resursele aici, toate resursele. Și avem și împărăteasa. Deci ai toate resursele, doar că ți se cere să te folosești de acea cunoaștere pe care tu o ai. Ce mai văd aici e că unii treceți într-o nouă etapă. Da? Lucrați la un proiect, lucrați la ceva nou, ceva important și avem împărăteasa aici. O conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. O creștere pe care o pot observa eu și care are legătură fie cu un drum lung, fie cu zona străinătății, fie pentru unii, văd aici un ajutor absolut fantastic pe care îl puteți avea de la o femeie importantă. Uite, avem 8-ul de bâte, deci ceva la care tu lucrezi, ceva ce faci, uite, crește foarte rapid. Ești într-o perioadă de succes, de bucurie. Și uite, avem și îndrăgostiții, pentru unii are legătură și cu dragostea, da? Care, uite, poate să plutească în aer, poate să apară cineva foarte rapid sau poate a apărut deja, însă sfatul aici este să luați lucrurile totuși încet sau să nu vă faceți așteptări.
Și uite, văd aici o schimbare de destin, o schimbare norocoasă într-un moment de odihnă, la o zi mare, la o zi sfântă. Sau într-o zi care e importantă pentru sufletul tău. Este clar aici o schimbare de direcție, poate e ceva legat de un weekend sau ceva legat de o vacanță pentru unii. Dar e clar aici un noroc foarte mare pe care tu îl ai. Și avem asul de cupe și uite, aici găsești vindecare pentru sufletul tău. Văd o veste bună pentru inima ta. O persoană nouă, o emoție nouă. Foarte multă creativitate văd aici care apare în viața ta, poate în urma unei suferințe sau poate este vorba despre faptul că oamenii din jurul tău te pot inspira, poate chiar situațiile pe care tu le vezi în jurul tău îți pot oferi foarte multă inspirație în ceea ce tu vrei să faci. Dar pentru cei mai mulți eu văd clar aici o vindecare, uite, și pentru femei e ceva ce are legătură și cu un bărbat, da? O legătură pentru unii cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Este o persoană foarte curioasă, vorbăreață, energică, o persoană răbdătoare, iubitoare, care vrea să le facă pe toate, care vrea să-i ajute pe toți. Da, și ultima carte mi-a ieșit aici, Marea Preoteasă. Deci, tot mi se accentuează în final această idee de studiu, de analiză, această idee de a învăța, da, sau a preda. Și văd aici un valet de cupe. Deci, o nouă etapă din punct de vedere emoțional. Și cu soarele, deci este vorba despre un succes foarte mare pentru unii dintre voi. Acest succes poate să apară atunci când vă așteptați mai puțin, dar, repet, acest succes vine cumva după o perioadă de pauză sau după aflarea unor informații. Voi lua un ultim mesaj din oracolul orelor, să vedem ce spun ele. Avem ora 3 și 3 minute. Iertare, toleranță. A deschide spiritul. Și discutăm aici din nou despre informații. Deci poate e bine să te informezi mai bine în legătură cu o situație pentru a înțelege cum stau lucrurile de fapt acolo. Și avem, uite, inițiativă, renaștere, renovare. Și este despre a te informa mai bine în legătură cu această renaștere. Și ea, știu eu, se poate realiza, da, pe o fundație mult mai stabilă, pentru că tu dacă ai reușit și ai iertat persoana aia sau ai iertat oamenii respectivi, cu siguranță aici eu văd o creștere. Mai iau un mesaj. Apoi avem succes, bogăție, abundență. Ora 14 și 41 de minute. Deci e despre succes aici. Dar acest succes, această bucurie apare în urma unei iertări. Poate este și despre a te ierta pe tine. Inspirație, viziune. E ca și cum după ce ierți, după ce se întâmplă evenimentul ăsta, tu pur și simplu devii o persoană absolut fantastică, da? Crești din punct de vedere energetic. Hai să vedem și un mesaj de la acest oracol. Fata cu șarpele. O persoană empatică, dar și narcisistă. A fi folosit, cineva care nu e disponibil, legături. Pot fi anumite tentații aici care te țin pe loc sau poate ai o persoană narcisistă prin jur. Pentru unii e ca și cum spuneți, nu e suficient, vreau mai mult. Și avem, wow, angajament, inel, parteneriat, angajament, eternitate, uniune. Deci este vorba despre un angajament aici care va avea loc. Poate chiar este vorba despre o relație în sine sau o înțelegere pe care o faci cu cineva. Iar apoi avem dragonul zburător. Lucruri care ajung la lumină, a te adapta, a schimba, a vindeca.
Doar că este vorba aici despre niște schimbări bruște care pot apărea într-o relație sau poate pentru unii este vorba despre altcineva care apare. Deci dacă acum tu ești cu gândul la o persoană, aici văd că ai șanse să cunoști pe altcineva. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.